Toată lumea, bine v-am găsit de clip în care astăzi vom juca noua mea mapă. Magazinul de bomboane al lui Reindesa. Așa că fără să vorbim, hai să începem. Da. Deci asta este a patra mapă și poate a ultima mapă, nu știu, poate face una, că mai fac una. Și apropo, eu sunt Doggy, dar de Brad. Deci că să scăpăm de acest magazin de bomboane. Da, Reindesa este cel ce știe acel magazin de bomboane și dau cam nebunii și am vrea să ne omoar pe toți. Povestea care am făcut în 3 secunde pe scurt. Bun. Aici te poți juca până ce te aștept să facă nu știu, să ducă bomboanele sau nu știu, un fel de joc. Un fel de joc în care să poți juca. O mai, fratele mai mic, tu ești. Asta e numele skin-ului. Asta e numele skin-ului. Little Brother sau George. Hai să zicem George. George, te rog, lasă-ne pace. George, let me, is it infect? Teniat, dar ok. Nu. Aici este, cum se numește camera asta? Office-ul aluia. Lorraine. Ok, bun. Oh, am și uitat că te să aici. Că uite la George. Bun. Hai să trec. Nu, am găsit joc. Bun, deja multe persoane. Georgie! Georgie in Cop Dodge mode, don't pull out the line. Ok, am că eu Georgie. Georgie, vrei să primești Mega Juke? Ok, primim Mega Juke. Easy, easy. Du-te, Georgie, bate-ți fratele. Bate-ți clona ta. Bate-ți clona ta. Ok, bun. What the hell? Bun. Bonis, bună ziua Bonis, aici este un depozit. Și mergem pe acest portal care găsim pe spate. Și acest portal ai camere. Da. Aici este un card pe care le pot lua. Aici o mașină pe care va trebui să o duci în perete. Da. Dacă vă place și vreți să nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe dacă vă place și vreți să de clipuri. Bun. M-a speriat ăla. Cum să speri Georgie? Bun. Cu cardul verde vin în zona asta și deschizi acest sistem de ventilație. Da, am încercat să fac un sistem de ventilație, ok? Sorry. Bun. Iei blowtorch-ul care te ajută cu ceva. Facem că căpătura asta e foarte mică. Da. E mică. Dar bănuiesc că Big poate să vină prin ea. Bun. Mai să dau asta lui Mimi. Mimi, ți-o dau ție. Nu mă enerva, please. Ia la George! Nu făcut nimic atât ăsta. Bun. Am pus și ăștia. Poate fac și ceva. Poate nu. Ia-ți curuși. Bun. Poate mă săcit. Pentru că iarna. Bun. Ok, aici avem benzina. Uite la Doggy pus-o. What the hell? Ce-a făcut la ăla? L-a aruncat. L-a spărit în Ohio. Bun. Ok, mai să merg cu benzina sus. Nu știu, e easy mapa asta? Eu zic că e easy. Hai că fac mai eu. Bun. Hai să punem asta. Să conducem. Oh, hell no! Oh, wow! Bun. Dăm cheia. Ok, am zis că vă luat tot tigerii asta, că mă supăram și, da. Ok. Ok, nu mai zic. Georgie, primește mega kill-uri, hai să încercăm să scăpăm. Aici avem 3 save-uri. Dăm cheia asta. Cheia se duce sus. Du-te, Georgie, du-te! Și bate-l, bun. Ok. Deci nu greșești nimic, dacă nu eram eu așa, încă erau la primul pas. Bun. Deschis save-ul, primești cheia finală și pe aia poți să scapi. Bun. Hai să scăpăm. Unde Georgie? Nu am idee. Bun. Hai să scăpăm din Ohio. Magazin de bomboane normal din Ohio. Bun. Și deschidem și da. Cineva vrea să scape? Eu vreau să scap! Haide! Toată lumea avea să scăpăm din magazinul de bomboane bântuit. Bun. Mai vine în grupă, mai vine!
Haide, Mila, scapă! Ce orb sunteți? De ce stai acolo? Ești... Ți-ai pierdut ochii? Nu vezi o ieșire deschisă? Trebuie să mori. Da, merge. Și Mila nu știu ce naiba face de se bate cu ăsta. Da. Foarte tare joc de Roblox în Ohio. Tu ce vrei să faci? Ok, oprești jocul, nu mă aștept pentru proști ăștia. Mă am la cheia final și nu fac nimica cu ea, că-s prost. Mâine vezi, bun. Ok. Vă să fac un lucru repede, dacă tot sunt aici. Aș vrea să iau acest tip de bloc, să pun un pic aici. A, nu. Eu am crezut că e altceva. Ok, scoate-mă. Am crezut că e altceva blocul ăsta, am crezut că e un bloc invizibil care, dacă te vine să după asta, ok, bun. Hai să zic că s-a bate deloc, bun? Ok, bun. Hai să fiu picky. Sper că voi fi picky. Haide, Reindesa! Bă, Reindesa, de ce nu vii tu? Cine e picky? What the hell? Persoană normală în Ohio, ce pot spune? Haide! Auzi, eu, bun, nu pasă. Nici n-ai voie să fii. Cine-i Fergus? N-ai voie să fii. Eu, și contul meu. Am fost eu. Sorry. O să dau infection, ok? Te camezi? Bun. Ce mor? Ok, te las să mă mori. Nu pot să omorâ. Ai picat de 2 ori ca eu. Wow, ce tare jumpscare-ul. Yeah, boy. Știu că mi-am să închid jocul după ce moare și ăsta. La revedere. Gata, mai avut distracție. Eu vreau să fiu Piggy, please. Eu vreau să fiu Piggy, te rog. Eu. Yes. Cine-i Piggy? Eu sunt Piggy. Bun. Why keep ending it? Pentru că vreau să fiu Piggy. Bun. Probabil că intră careva în mine. Bun. Stau un pic aici. Aștept. Georgie. Zic să fugi, că știu că tu ai fost eu. Nu la trecută, dar îi las în pace. Da. Hai să fac ceva repede. Ok, Bunny, ok, deja m-am spus un pic. Las cu pistolul. Te-mă, doggy. Ok. Hai că folosesc. Ok, că aștept să treacă. Păi, cum îți cu corindele? Mai face școală. Adică facem, că de ce nu? Bun. Și s-o trezit Reindesa. Și acum este timpul să îi umor pe toți. Bun. Banii face bine dacă te duce pe capul meu. Bun. Georgie, știu că l urăști pe ăsta, dar nu cred că ceva știu bine. Așa că te prindem. Vrei să comanzi? Sau vrei să fii comandat? Te comand să fii aici. Ok? Omul de zăpadă. Am văzut că aveam mai spus bun. Omul de zăpadă, așa. Lasă păduri în viață. Oh, Doamne, îmi pare atât de rău pentru tine. Și atât și lasă viață. Mai stau un pic, îi las pe ăștia să facă ce vor ei. Dacă am suflet. Chiar dacă nu se vede. Te duc în aceeași căpcană și... Bun. Ok, se prind pe toți. Bună ziua, ce faceți? Wake up, Chrissy. Chrissy, wake up. Chrissy. O, deschis ușa asta. Și are nici nu. Bă, ce treaba asta, Chrissy? Chrissy, zic să furi, sau tu mă 3 secunde. Chrissy, wake up! Chrissy, oh, Georgie. Și apoi nu sunt viață. Oh, nu. Oh, no, mă prins. Nu, oh, asta meriți. Bun. Dar nu mi-e să lansez în aer. Păi, sper că merge mapa. Eu am o să o decorez de Crăciun.
Și da. Nu. Nu! Are you serious right now, bro? Pica au venit chiar când m-am trezit. Ok, Cristi, tu să te decapitezi eu. Eu te la trăinde să cum face. Eu i-am dat să danseze acum și face așa. Chrissy, wake up! Oh, Georgie, that's so sweet of you. Ok, și hai să avem o petrecere de Crăciun, ce pot spune. Yeah, swag like Ohio, yeah, like Ohio. Hai, Georgie, cântă, lasă. Yeah, Georgie, down, yeah. Dun, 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 dun. Haideți să pun ceva muzică. Care nu-i copyright. Yes, să cântă cu toții. Hai să pun muzică de mult, ok. Bă, Georgie, unde fu? Georgie? Oh, aici e Georgie, ok, bun. Ok. Hai să zic run. Bun, am zis să fugă. Ok, vă prind. E ceva. Bun. Hai că am ales o melodie. Nu, asta se reclamă, bun. Unde sunteți? Plecat cu toți. Ah, ok, vine lumea, bun. A intrat chiar în mine. Sper că mergeți, auziți. Da. Puși Cristi. Cristi, ce treabă e asta? Bun. Sper că merge melodia. Junkbot, ce faci? Junkbot chiar crede că n-am barcadat de acolo. Nimeni nu scapă din magazinul meu de bomboane, nimeni. Junkbot, ai auzit? Nimeni, nici tu, nici eu nu scap. Bă, sper că merge melodia. Ei, bun. Acum unde e restul? Uite, mai repede ce aici, în playground-ul meu. Mi-a luat 10.000 de bani să fac. Bun, unde sunteți? Bună, doggy. Te prinde. Merry Christmas, everyone. Și ai cât în viața că ai zis Merry Christmas. Tu n-ai zis, bă, și... Pune-n capcană. Și pe pradă. Vino încoace. Discuți cum a fi mapa asta pentru capcana random, skill random și mapa random, da. Chipân, ce-ai făcut? What a Chipân? Chipân nu-i frumos, n-ai voie să faci asta. Chipân, wake up from reality. Nu, Chipân, nu. Tu poți să scapi. Hai, nu, ce să... Știi că poți să mergi acolo. Uitați-vă, poți. Yeah. Puteți să mergi, ce prost, bun. Hai! Ok. Unde e restul? Hai să văd dacă cineva aici. Nimeni. Da, de ce nu mergi acolo? Ok, putea să meargă, bun. Hello! Bună ziua! Am venit să colindăm, dom, să înălțăm. Când boierii s acasă, dom, să înălțăm, dom, să înălțăm, dom, să înălțăm. Am plecat la colindat, bun. Așa, dar ce nu folosesc cea pe mine? Putea să pun efectiv 10.000 de NPCs pe mine. Merry Christmas. Câtează un pic în viață, că îmi place cum ești tu. Among Us! Nu-mi place Among Us. Vino înapoi! Așa. Among Us e urât. Am un combo! Doggy? Adică doar nimica? Nu, bacon! Bacon rău. Bacon rău! Te-am prins. Doggy, ce faci? Bum! Shazam! Și ultimul, dar nu în final, Doggy. Hai că zici de fugă. Sau pot să faci asta? Sau pot să vină la mine.
Și Rindesa câștigă. Nu știu, să las muzica asta pentru fundal. Hai că o las, bun. Să punem infection. Ce spuneți? Hai să zic asta. Bun. Hai să sperăm că ăștia scapă. Dacă nu mă supără. Bun. Deci este infection și da. Ok. Amogus. Dar chiar înseamnă Amogus sau nu știu. Altă ciudat. Ok, bun. Sper să nu mor toți. Îmi dat și lor un cadou de Crăciun. Infection, chiar că nu e Crăciun încă. Cine? Coli din nou. Coli, bă, ești abonat? Cola din Ohio. Din viața mea a fost chiar în fața ochilor mei. Ok, hai că închid melodia. A fost frumos pentru cât a fost. Și dacă vreți să pun melodia în continuu, spuneți. Uite ceva ciudat. Bine, hai să continui melodia, sună tare. Bun. Nici nu-i copyright în fața cea mai tare. E îngerul din rai! Fugiți, bă, că vine îngerul! Ok, am usulut melodia, nu știu ce, n-am pus nimic la ea. Ok. Bună îngere, îngerul păzitor. Ce orb sunteți? Nu aveți ochi, ce? Bun. Ok. Bună ziua, bro, am cheia, bro, am cheia. Am cheia. Ok, deschidem. Unde un pichi? Du-te cu îngerul tău! N-am văzut că veni, nu! Uop, a creat și pe aia. Bine că ai avut un noroc și că nu te-ai sacrificat-o pentru mine. Te voi prinde! Te-am prins. Bun. Un combo! Haide, îngere! Să prindem! O să scape din magazinul de bomboane? Deloc! Nimeni nu scapă, nici eu nu scap. E păzitorul nostru, îngerul. Prinde-l! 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 Vino înapoi! Nu putem lăsa să scape! Coli, ajută-ne! Uite-l ăla! Uite-l ăla! Atunci pe tăcere! Oh yeah! Oh yeah! E și greu! Yeah! Pe tăcere! Skelly Pig! Deci pun melodia mai tare! Yeah! Pe tăcere! Mai vine cineva? Hai! Oaie, ai de gând să dansăm! Nimeni nu vrea să dansăm nici! Haide, cineva! Haide, keep the dance! Yeah, dansăm! Să dați pic de Crăciun! Haide, dansăm! Yeah, pe tăcere Piggy! Reuniune! O, Fergus! Și Fergus dansează, petrecere, bă! E nebunie aia e! Da, Fergus dansează! Ia, Fergus! Ia la Glenn! El se mișcă! Și că murit, bun! Yeah! So! Da, ok, bun, hai să... Haide, unde e ultimul? Unde e ultimul? M-am chemat de petrecere, unde e ultimul? Bro, dați, nu știu, bă! Ohio, man! Nu e acolo, că altfel ar fi murit. Poate cineva aici. Am să am vorbă cu el. Unde e Coli? Coli, mă, că știi măcar unde e cineva aici. Coli stă acolo ca ultimul urât, bun. Că știam că dansează. Hai să mă lansez un pic cu ei, că de ce nu? Yeah, dansăm! Unde e ultimul? Ne, hai să... Oh, să-și termina jocul, opriți pe ultimul.
Ei, lansăm petrecere! Bun. Păi băieți, sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut și vreți mai multe videoclipuri, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe dacă v-a plăcut și mai multe videoclipuri. Eu am fost Tibi și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!